Încercăm rezolvarea unui stup bezmetic de pe postamentul roșu. Am mutat aici, tot pe ăsta roșu, stupul ăsta, care i-am băgat o ramă cu botcă. Dar botca, încerca să fac un roi, dar botca s-a murit înăuntru. A putrezit, cum ar veni. Era negrită cu vreo 2 zile înainte să eclozeze. Așa. Și ce am făcut? I-am pus ibezmetic, l-am verificat. I-am pus una din astea 2 rame, asta mătincă, asta mai albă, pardon, se vede că e mai albă. Asta e din alt stup, cu puiet în diverse stadii. Așa. L-am mutat de pe postament în nou loc și o să-i pun sirop. Pierde din culegătoare și fără a-l scutura, fără nimica, nu știam chestia asta, încercăm să vedem. Ok. I-am pus 300 de ml de sirop. Deja fetele l-au simțit. Sirop simplu cu apă și zahăr. Ok. Deja fetele coboară la papa. Deci am pus ramă cu larvar pentru a inhiba albinele trântorite să mai ouă și a le concentra pe puiet și pe larve, a le hrăni larvele. Și mâine o să venim și o să-i băgăm o mătcuță. Vedem, asta e prima. Continuăm filmarea de la stupul bezmetic, adus de acolo de pe postament. Am spus, l-am adus aici. L-am pus exact cum a fost și am mai dat o ramă de puiet în toate stadiile. Ok, cu un pic de siropel. Încă mai am un pic de siropel. Acum o să scot și rama. Ok. Data trecută ne-am arătat-o. Deci e plină de larvar în toate stadiile. Căpăcit pe margini. Deci asta e rama ce am băgat-o ieri. Am lăsat-o până astăzi. Și acum o să-i dăm o mătcuță. Deci domnița, acum săracă, cu capul în jos, se vede. Albă, frumoasă, de anul trecut. I-am făcut o găurică. Deci am făcut o găurică cu scobitoare prin toată turta. Așa. Și o punem aici frumos. Ok. Am închis-o. Fetele încep deja să umble. Și asta e o mătcuță primită. O să vedem dacă se primește și de către fete. Fetele sunt liniștite, de-aia m-au păcălit și de-a trecută și-au apucat să de bezmeticească, pentru că tot am crezut că are puiet, are mătcuță.
la fel, o sticlă de 2 litri. Da, fetele papă link tot de acolo. Acum, dacă s-au învățat, o să punem un pic mai mult de 300 de mililitri. Ok, cred că tocmai am pus poate 500. Deci, ok. Le-am pus. Astăzi e vineri. Mâine nu am vreme să vin, dar duminică o să vin dimineața să eliberez pe fată și să vedem după aia peste 7 zile dacă s-a primit. Și sperăm că asta e rezolvarea la strupul bezmetic. Acum o să vedem. Continuăm epopeea strupului bezmetic. L-am mutat de pe poziția asta pe poziția asta, tot pe suport roșu. I-am făcut și cruce că-i terminat, însă mulțumită unui om am primit mătcuță și am zis că o sacrific să vedem dacă reușesc să-l aduc pe drumul cel bun. L-am adus de pe poziția asta aici, deci l-am mutat de pe poziție. I-am pus o ramă cu puiet acum 3 zile. După 2 zile trebuia să mă întorc la el, însă nu am reușit. Acum 4 zile am pus rama cu puiet și următoarea zi am dat o mătcuță în cușcă. Și acum e după 3 zile. Asta a fost vineri. Sâmbătă am avut nuntă, ieri am avut ceva probleme și numai astăzi, luni, am putut. Să vedem. Între timp s-a depopulat, aici era plin de albină. Când a început bezmeticirea, i-am dat mătcuța. Astăzi eliberăm mătcuța și peste o săptămână, pe sâmbătă viitoare, o să vedem dacă a început să o ame, dacă a fost primită. Sunt curios, stupul respectiv a început să depună ouă de trântoriță, dar ăsta e pe al 3-lea stup. Ok. Luăm mătcuța. Mătcuța e frumoasă, în cușcă de anul trecut și o să-i dăm drumul. O să eliberăm pe doamna și să vedem. Nu reușesc. Nu reușesc. Am reușit. Ok. Uitați-o. Opa. Opa. S-a prins și a plecat. Au dispărut între fete. Fetelor, să aveți grijă de mămica voastră, de noua voastră mămică, sper că nu o să supărați. O să încerc să o filmez și pe rame. Am găsit-o înainte să-mi zboare, o să vă arăt că nu îi atacată, îi cu minte, dar după cum vedeți aici încep să fie trântorii, să iasă trântorii afară, deci stupul îi bezmetic într-adevăr. Acum nu există irascibilitate față de ea, așa că avem o speranță că a reușit să inhibe instinctul de oat al albinuțelor și să se transforme într-un stup orfan din stup bezmetic. O să vedem. Îi punem sirop, închidem și peste o săptămână o să vedem dacă operația a reușit.